Dying Light sărbătorește 10 ani, un deceniu de inovație și zombie. Franciza Dying Light celebrează 10 ani de existență, cu actualizări și evenimente pentru fani. Techland oferă noi funcții și recompense speciale, inclusiv modul Tower Raid în Dying Light 2. Peste 45 de milioane de jucători au participat, iar jocurile au eliminat 67 de miliarde de zombie. Viitorul francizei include Dying Light The Beast, care va fi lansat în vara anului 2025. SCP Fragmented Minds Capitolul 1 este disponibil acum în Early Access pe Steam. SCP Fragmented Minds, un survivor horror atmosferic, a fost lansat în Early Access pe Steam. Jocul creat de HST Game Studio se petrece în universul SCP și explorează evenimentele de la Mars Site 113. Jucătorii descoperă anomalii mortale și secrete întunecate, folosind stealth, puzzle-uri și luptă strategică. Early Access include capitole suplimentare și noi anomalii, iar feedback-ul jucătorilor este încurajat. Suportul pentru Xbox Series S continuă, confirmă Phil Spencer. Phil Spencer, CEO-ul Microsoft Gaming, a respins zvonurile că Microsoft a renunțat la suportul pentru Xbox Series S. Deși consola a fost criticată pentru performanțele sale mai slabe, Spencer a subliniat importanța scalabilității hardware-ului. El a evidențiat că specificațiile variate sunt esențiale pentru viitorul industriei, menționând exemple precum Steam Deck. Deși controversele continuă, suportul pentru Series S rămâne o prioritate, chiar și cu planuri pentru o nouă consolă Xbox în 2026. People Can Fly revine co-dezvoltator pentru Gears of War E-Day. The Coalition a anunțat parteneriatul cu People Can Fly pentru dezvoltarea jocului Gears of War E-Day, continuând moștenirea francizei. Sebastian Wojciechowski, CEO-ul People Can Fly, promite o experiență captivantă pentru fani, iar Mike Cramp din The Coalition subliniază întoarcerea la rădăcinile seriei. Jocul explorează ziua apariției cu o atmosferă întunecată și va folosi Unreal Engine 5 pentru îmbunătățiri vizuale. E-Day va include și multiplayer, urmând să fie lansat pe Xbox Series XS și PC în această toamnă. Dark Trip, un joc VR psihedelic, va fi disponibil în acces anticipat pe 13 februarie. iTales VR lansează accesul anticipat pentru Dark Trip, un thriller VR captivant. Jocul va fi disponibil pe Meta Store din 13 februarie pentru Meta Quest 2 și Quest 3 la prețul de $10,99. Dark Trip combină escape room, atmosferă suprarealistă și influențe Lovecraftiene într-un laborator abandonat. Jucătorii vor explora povești misterioase și vor rezolva puzzle-uri sub influența halucinogenelor, într-o poveste inspirată de David Lynch. Rise of the Ronin dezvăluie cerințele pentru PC. Koei Tecmo a anunțat lansarea jocului Rise of the Ronin pe PC pe 11 martie la prețul de $49,99. Pentru instalare sunt necesare un SSD și 180 de GB de spațiu liber. Cerințele de sistem pot fi consultate pe jocuri247.ro. Precomenzile vin cu bonusuri speciale, iar detaliile pentru 4K 60 FPS nu sunt încă clarificate. Actualizări majore pentru Enshrouded în 2025, lansarea completă confirmată pentru primăvara lui 2026. King Games a anunțat lansarea versiunii 1.0 a jocului Enshrouded în primăvara anului 2026, după un an de succes în acces anticipat. Prima actualizare majoră din 2025, Pact of the Flame, aduce noi funcții multiplayer și peste 80 de elemente noi. În 2025, jocul va primi evenimente, raiduri, un biom nou și multe altele. Enshrouded este disponibil pe Steam la prețul de $30, care va crește după lansarea oficială. Split Fiction prezintă un mod de joc co-op haotic. Hazelight Studio a lansat un trailer detaliat pentru Split Fiction, un joc co-op haotic cu un nivel cyberpunk vibrant. Povestea urmărește doi scriitori, Mio și Zoe, prinși în propriile lor luni fictive. Jucătorii vor explora lumi fantastice, lupta cu roboți și vor experimenta misiuni secundare care detaliază trecutul personajelor. Split Fiction va fi lansat pe 6 martie 2025 și va permite jocul cooperativ cu o singură copie prin sistemul Friends Pass.